dragii mei, bine ați venit la Taroterapia. Astăzi vom face o citire interactivă. Gândește-te la o persoană cu care ai o relație complicată. Vom explora împreună ce vrea de la tine acum această persoană. Avem aici grupul 1, aici grupul 2. Vă rog, alegeți cu ajutorul intuiției voastre. Este o citire colectivă, vă invit să luați de aici doar ceea ce simțiți că se potrivește cu voi. Este o citire de asemenea atemporală. Este important momentul în care asculți acest mesaj, nu momentul când a fost publicat. Începem cu cei dintre voi care au ales grupul 1. Ce vrea de la tine acum această persoană la care te gândești. Și avem aici o persoană care nu mai are răbdare. O persoană care trebuie să treacă la acțiune. O persoană care arde așteptând ceva de la tine sau așteptând ceva în legătură cu tine. Avem aici o persoană care te-a tratat probabil într-un mod care te-a făcut să suferi. Avem aici o persoană care a desconsiderat conexiunea voastră, a prioritizat altceva sau a trădat niște aspecte esențiale din povestea voastră. Avem aici o persoană care totuși are această energie a judecății, adică cineva care se întoarce la viață, cineva care simte că renaște, cineva care simte că nu mai poate în condițiile pe care le-a creat de unul singur sau de una singură, iată. Această persoană și-a cam dat foc de unul singur sau de una singură. Această persoană a creat o situație care acum o cam chinuie. Și această persoană intenționează să redeschidă discuția cu tine vis-a-vis de voi doi și vis-a-vis de ceea ce simțiți unul pentru celălalt. Această persoană mai are în intenție să-ți povestească că acțiunile sale au adus suferință și lui sau ei, nu doar ție. Adică ceva de genul, știu că te-am rănit, știu că ceea ce eu am făcut ți-a provocat probabil lacrimi, suferință, știu că probabil nu ai trecut peste acel episod sau nu m-ai iertat, dar să știi că și eu sufăr la fel și îmi dau seama de lucrul ăsta și deci vin către tine cu toată viteza ca să-ți spun că m-am pregătit pentru a repara situația dintre noi. Și această persoană îți spune că ai un rol foarte important în viața sa, pentru că iată avem această arcană împărătesei. Așadar, această persoană pare că dintr-o dată începe să asculte alt gen de muzică în capul său și vrea să-ți transmită că ceea ce ascultă el sau ea trebuie să fie cumva și ceva comun, adică te invită cumva să-i asculți playlistul. Și spune, uite, aici în playlistul meu lucrurile stau în felul ăsta, ce-ar fi să asculți și tu că s-ar putea să-ți placă? E foarte interesant ce observ aici și vom explora mai departe. Până una alta vă voi spune ce semne au apărut. Avem aici Scorpion, Taur, Balanță, Berbec, Rac. Mai avem de asemenea Gemeni sau mai avem aici pe cineva din Taur. Haideți să vedem, apropo de propunerea acestei persoane, care ar putea să fie reacția ta. Simt că pentru o parte dintre voi, reacția ta s-ar putea să fie, e cam târziu să încerci să mai faci ceva, pentru că lucrurile au fost închise, așa că ceea ce îmi spui tu vor rămâne niște simple vorbe în vânt. Pentru o altă parte dintre voi, s-ar putea
să aveți această atitudine a acestui valet de bastoane, adică, ok, te ascult, ce ai de zis? O parte dintre voi chiar se vor distra în procesul ăsta, de ca și cum voi ați înțeles deja în mare ce s-a întâmplat, ați închis în bună parte acest capitol, dar o parte din voi încă rămâne curioasă la ceea ce ar putea să vină din partea lui sau din partea ei. O altă parte dintre voi, în schimb, rămași încă destul de mult acolo în interiorul acestei conexiuni, mai ales cu ceea ce simțiți, veți considera că ceea ce această persoană spune este mai degrabă ceva ce nu are un foarte bun fundament. Ceva ce această persoană nu o să reușească să susțină pe termen lung. Așadar, cumva, neîncrederea apare aici în cel de-al treilea caz și impresia voastră despre această persoană este că are în continuare un grad mare de instabilitate, un grad mare de labilitate atunci când vine vorba despre investițiile afective și deci probabil că nu veți da o importanță prea mare acestei persoane și propunerilor sale și spuneam, e ca și cum unii dintre voi vor alege să răspundă acestei persoane că playlistul lui e problema lui, muzica lui e preferința lui și n-are decât să asculte în continuare pentru că voi aveți versiunile voastre preferate care nu se potrivesc neapărat, da, cu ceea ce propune el sau ea. Haideți să vedem în continuare. A apărut aici și energia vărsătorului în cazul în care nu am menționat-o deja. Această relație a avut un parcurs foarte sinuos. Această relație a funcționat în anumite perioade și în alte perioade s-a destrămat. Este o relație pe care probabil că ați încercat să o coaseți, să o reparați, să o bandajați de foarte multe ori. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Avem interacțiuni dintre semne de foc și semne de aer. De asemenea, avem următoarele inițiale. Litera N, litera R, litera V, litera J, litera A, litera C sau litera D ori litera I. Mai avem aici următoarele date: 2, 25, 21, data de 14, data de 16, mai avem de asemenea 29, mai avem data de 11 sau mai avem de asemenea 30. Luni care apar aici, avem luna iunie, luna august sau luna martie. Așadar, o relație pe care ați încercat să o salvați în diferite moduri, o relație care ați acordat foarte multe șanse, o relație pe care câteodată ați pus-o în prim plan, chiar deprioritizând cumva starea voastră de bine. O relație care v-a consumat foarte mult, o relație care v-a provocat foarte mult, dar și o relație care pe unii dintre voi v-a ajutat să vă procesați ceva probleme, da? Să vă uitați la niște răni mai vechi, să observați modelul de interacțiune și modelul de relaționare. Este o relație semnificativă pentru ambele persoane implicate aici, în această conexiune. Și haideți să explorăm mai departe, apropo de intențiile acestei persoane pe termen scurt, vis-a-vis de tine. Această persoană încearcă să îți destrame atitudinea de opoziție. Această persoană încearcă să te transforme dintr-un dușman într-un apropiat. Din nou, pentru că spuneam, avem arcana judecății. Această persoană are de gând să îți explice niște lucruri și are de gând să aducă în discuție ceva ce știe că ție îți face plăcere. Ceva ce s-ar putea să-ți gâdile orgoliul, dar ceva ce de asemenea s-ar putea să-ți dea de înțeles că această persoană nutrește din nou sentimente relevante pentru tine.
Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare pentru citiri personalizate, meditații audio, cărți audio, cursuri de tarot. Te aștept pe site-ul www.taroterapia.ro. Abonează-te, dă un like și lasă un comentariu dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales grupul numărul 2 și explorăm împreună ce vrea de la tine persoana care te interesează. O persoană cu care ai o relație complicată. Și pentru mulți dintre voi se apropie un eveniment major. Iată, avem din nou arcana împărătesei. La fel ca și în etalarea anterioară, avem de asemenea un 10 de cupe, un 6 de cupe, energia magicianului. Avem aici foarte multe arcane majore. Vorbim aici despre o schimbare completă în atitudinea cuiva. Avem aici anunțate niște evenimente mari. Avem de asemenea arcana stelei, arcana îndrăgostiților. E ca și cum cineva se dă peste cap pentru a-ți demonstra cu toate forțele sale că vrea să fie în această relație cu tine și că vrea ca această relație să funcționeze. Avem aici niște arcane care vorbesc despre foarte multe evenimente pozitive, unul după celălalt. Avem aici o întâlnire dintre două persoane care nu pot renunța una la cealaltă. Avem o întâlnire dintre două persoane care probabil reușesc să se certe și să se supere la fel de mult pe cât țin una la cealaltă. Avem aici o întâlnire pe care nu o puteți ignora nici unul, nici celălalt, pentru că această întâlnire pare să fie un soi de telenovela vieții voastre și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Avem aici următoarele semne: Fecioară, Balanță, Taur, Vărsător, Gemeni, încă o dată Taur, încă o dată Fecioară și încă o dată Gemeni. S-ar putea să avem de asemenea conexiuni dintre un semn de pământ cu un semn de aer sau conexiuni dintre un semn de apă cu un semn de pământ. Inițialele care apar aici sunt litera H, litera B, litera I, litera A, litera M, litera L, litera P sau, de asemenea, litera U. Această persoană nu concepe un viitor în care tu să nu fii prezent sau prezentă. Ceea ce se vede în intenția acestei persoane este o deschidere completă a drumului său către tine, o încercare de a te aduce cât mai aproape, spuneam, cu toate eforturile sale, cu toate forțele sale. O persoană care consideră că locul său este lângă tine. Și cred că pentru mulți dintre voi acest aspect este paradoxal, cu atât mai mult cu cât această persoană a manifestat în anumite cazuri dorința de a fi singură sau chiar, iată, a plecat cumva pe neașteptate din viața voastră. Avem aici cărți care vorbesc despre viitor, despre bucurie, despre împlinire, cărți care vorbesc de asemenea despre un viitor pe termen mai lung, atenție, despre o alianță, despre o discuție serioasă, adică simt că în anumite cazuri aici se va vorbi efectiv despre următorul pas serios din povestea voastră. Fie că acest pas serios înseamnă să declarați în mod public că aveți o relație unul cu celălalt, fie că vorbim despre a vă muta împreună sau a face ceva investiții, da, în calitate de cuplu, sau a vă logodi, a vă căsători, a vorbi despre copii.
a vă implica împreună în niște proiecte ceva mai mari. Vorbim așadar aici despre un soi de plan de viață complet. Este ceea ce există în mintea acestei persoane. Această persoană care înțelege că locul său este lângă tine și e ca și cum această persoană a avut perioada sa de revoltă, perioada sa în care a simțit să se desprindă de tine, pentru că apoi să-și dea seama că nu are niciun motiv pentru a sta la distanță. Sau distanța a ajutat această persoană să ajungă la niște concluzii foarte, foarte importante. Distanța a ajutat această persoană să înțeleagă că lucrurile nu sunt atât de zâmbitoare și de roz în noul context sau într-o altă relație sau la distanță într-un alt oraș sau într-o altă țară, ori implicându-se mai mult în ceea ce intenționa să se implice, dar nu în relația voastră. Sau această persoană, după o ceartă foarte puternică, mai simt în alte cazuri, reușește să-și dea seama că reacția sa a fost una provocată de nervi, că a fost o reacție furioasă, dar acea furie pare să se fi potolit și deci, odată cu plecarea furiei, rămâne acest gol și această mare lipsă în această persoană și e ca și cum această persoană simte că greșește făcând orice pas în plus departe de tine, pentru că toate celelalte cărți indică de fapt această uniune, această reapropiere, această discuție, da, foarte importantă, o împăcare sau promisiuni de împăcare. Și de asemenea spuneam, persoana asta vrea să se așeze cu tine, persoana asta are mintea plină de amintiri în doi, persoana asta își dă seama de acele lucruri care vă leagă, se gândește la compatibilitatea voastră, își mai dă seama această persoană de asemenea că în anumite momente a cam manipulat adevărul și că nu a rostit exact ce ar fi trebuit să rostească și totodată își dă seama că ar trebui cumva să ajungă la un punct zero în care să-ți declare toate minusurile, toate greșelile, toate abaterile sale, după care să lase acest plan de viață să se dezvolte pas cu pas între voi. Așadar, este o persoană care are niște planuri enorme cu tine și este o persoană care simte că locul său este acolo lângă tine și nu în altă parte. Haideți să vedem mai departe. Din partea ta, ascultătorule, avem încă această energie a confuziei. Adică tu nu reușești să înțelegi foarte bine astăzi ce se întâmplă cu persoana asta. Dacă a făcut o anumită alegere, dacă a luat o anumită decizie, de ce a luat acea decizie? E ca și cum tu nu ai avut suficient vizibilitate asupra pașilor acestei persoane. Ceea ce tu știi este că ți-ai fi dorit să poți construi împreună cu el sau cu ea, dar știi de asemenea că această persoană a avut o răzgândire, a avut o plecare, a avut un soi de comportament ieșit din comun, un soi de reacție nebunească pentru unii dintre voi și deci această persoană a rămas cumva în mintea voastră cu un mare, mare semn de întrebare. Oare el sau ea m-a iubit sau m-a considerat un amic, o amică? Oare persoana asta chiar a mers umăr în umăr cu mine sau a avut această energie infantilă a nebunului? Oare această persoană chiar s-a gândit și a visat la un viitor împreună sau a spus totul doar de dragul de a profita de anumite momente cu mine? Așadar, simt că în mintea ta joacă cel puțin două versiuni despre această persoană și despre ceea ce a făcut și probabil că nu ți-a explicat. Haideți să vedem un pic mai departe.
Iată, avem aici două versiuni. Într-una dintre versiuni, lucrurile pot rămâne complicate între voi dacă nu veți reuși să uniți din nou acest pod al încrederii. Așadar, ceva aici este extrem de fragil și simt că pentru o parte dintre voi, poate cei dintre voi care au suferit foarte mult, poate cei dintre voi care au avut tot felul de schimbări negative în viața lor ca urmare a acestei conexiuni, simt că lucrurile aici nu sunt de reluat imediat sau că pur și simplu o parte dintre voi vor alege să nu mai investească în această poveste, să nu ducă mai departe această poveste. O altă parte dintre voi, în schimb, vor profita din plin de această propunere, vor profita din plin de ceea ce vine din partea acestei persoane și cu adevărat aici chiar se poate schimba ceva foarte mare în această poveste. E ca și cum aici un cerc se închide, dar se închide cu grație și se închide cu mare, mare bucurie. E ca și cum lucrurile aici se încălzesc și dintr-o dată puteți să vă luați o mare piatră de pe suflet. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare pentru citiri personalizate, meditații audio, cărți audio, cursuri de tarot. Te aștept pe site-ul www.taroterapia.ro. Abonează-te, dă un like și lasă un comentariu dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine.